down, good Lord. Baby got them open all over town. Strictly bitch, you don't play around. Cover much ground, got game out now. Getting paid is a fortune. Groove-ul pentru Janet Jackson este format din bounce pe timpul 2, adică 1, 2, 1, 2, 1, 2, da? Sau 1, 2, 3, 4, etc. Și izolația pieptului care e așa. Și 1 și 2 și 3 și 4. Împreună vor merge așa. Și 1 și 2 și 1 și 2 și 1 și 2 și 1 și 2. Deplasarea în Janet Jackson este la fel ca și la skate. Da? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Doar că de data aceasta mergem de 2 ori sau 4 timpi în partea dreaptă, 4 timpi în partea stângă. Deci, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok. La această deplasare adăugăm groove-ul, format din piept și bounce pe timpul 2. Și vom avea așa. 1, 2, 3 și 1, 2, 3, 4 și întoarcem 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Fiți siguri înainte că puteți să faceți acest groove, după care să începeți cu deplasarea. Mâinile la Janet Jackson vor fi așa. Și 1, și 2, și 3, și 4. Ca și cum ați face. Du-te! Du-te! Dacă le puneți toate acestea împreună, veți avea pasul Janet Jackson. 1, 2, 3 și 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ok. Nu uitați, cel mai important lucru este groove-ul. După ce ați obținut groove-ul, celelalte părți ale pasului le veți învăța pe parcurs, pentru că fără ele puteți dansa. Dar fără groove, degeaba faceți pasul. Fără groove, pasul ăsta ar fi așa. Deci, n-ați avea niciun feeling. După cum observați, fiecare pas este format din mai multe mișcări, care sunt puse fiecare pe diferite modele de ritm. Da? De exemplu, în cazul acesta, bounce-ul este pus doar pe timpul 2, adică 1, 2, 1, 2, da? Doar pe timpul 2. Apoi, deplasarea este pusă pe un alt model de ritm. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iar pieptul, mâinile și capul sunt pe și 1, și 2, și 3, și 4. Și 1, și 2, și 3, și 4. Da? Întotdeauna când veți dansa, veți avea în componența dansului vostru acest ritm. Și 1, și 2, și 3, și 4. Pe lângă celelalte. Deoarece dacă nu aveți acest ritm și faceți doar 1, 2, 3, 4 sau 1, 2, 3, 4, nu sunteți conectați cu muzica. Corpul vostru este obișnuit să se conecteze și așa e natural cu acest ritm. Și 1, și 2, și 3, și 4. Asta este groove-ul. Strictly bitch, you don't play around. Cover much ground, got game